Hei! Eu sunt Aiflora și, după cum v-am promis, asta va fi prima parte a videoclipului Q&A. Să începem. First question is from Total Fiasco. Cu ce editezi? Păi, în general, montajele video le fac cu Sony Vegas Pro 13. A doua întrebare este de la Matrix. Vei mai face povești de iubire cu caractere din Making 2? Da. Alex Ilieș. Cum de-ai decis să pui clipuri pe YouTube? Păi, nu știu, în general îmi place să fiu foarte sociabilă, cum am scris și în primul videoclip. Am început hobby-ul ăsta cu YouTube-ul de când aveam 11 ani. Da, prima oară am făcut clipuri cu relationship, cu desene animate sau chestii de genul. Și apoi, la un moment dat, mă apucasem de vlogging, doar că îl făceam în engleză și asta a fost acum vreo 2 ani. Da, bine, am șters videoclipurile și m-am apucat de română și am zis că de data asta să vorbesc în română. Tot de la Matrix. Ce metin joci? În momentul de față nu juc niciun metin. Da, întrebare. Porțentile de contact? Da. Ai animale de companie? Am 7 câini și 7 pisici și 2 papagali și 2 broaște testoase. A fi sincer e un lucru bun, să fii sincer. Da, pentru că de multe ori un adevăr dureros este mult mai bun decât o minciună spusă doar de dragul unei persoane. Cel puțin așa gândesc eu. Întrebare de la Dănuț Vărzoian. Dacă Leana are 4 mere și dă lui Mitică 3, știind că Mitică are 12 ani, 3 frați, părinți divorțați și probleme la școală cu bătătura, cât timp și cât combustibil ar avea nevoie în ajutor să înconjoare să nu. Întrebarea asta... De la domnul Atitudine. Dacă tot îți place atât de mult natura, vrei să ne luăm o turmă de oi și să ne mutăm undeva la munte? A ta sunt. Dai. Cu ce filmezi? Cu camera. Te pup. Mua. Besos. George FCD. Mioveni. I-am spus să-mi puneți întrebări, nu să-mi puneți un cuvânt, adică o localitate. Da, de aici provin eu. E ok, da. Ce părere ai de Cristi Rujan? În primul rând, nu dau păreri. Răspund strict la întrebări și la provocări. Atât, nu dau păreri, să fie clar. Justina Nouă. Nu-mi dau seama de la ce vine nouă, probabil de la vârsta pe care o are. Habar n-am. Cu ce editezi? Ok, m-am calmat. Îți place BTS? B-Valley. Mai fumezi? Ok, nu răspund la întrebarea asta. Mă bate Robert. Preda Cătălin. Ieșim la o întâlnire? Sfaturi. Încearcă să filmezi dintr-un unghi mai bun. Lumina era prea mare. Muzica mai încet. Vocea ta contează să se audă cum trebuie, nu muzica. Succes cu viitoarea carieră de vlogger. Servus! Alina Georgescu. O întrebare foarte interesantă și mirobolantă. Îți place Abraham Mateo? Cum să nu? Gagicul meu. Grosoiu Andrei. Ce înălțime ai? Sunt mică, din păcate am 1,65. Da. Câți ani ai? Am 16. În curând o să fac 17. Tot de la Grosoiu Andrei. Uită-te mai mult la cameră. De ce ai emoții? Nu am emoții. Așa sunt eu. Justin Radu. Ești prietenă cu Carina de la liceu? Între paranteze. Verișoara mea. Da, sunt prietenă cu Carina. Casiana Rusu. Ce muzică asculți cel mai des? Cunoști LVD? Care e melodia ta preferată?
sincer, nu am nicio melodie preferată, pentru că, nu știu, adică eu împart genurile mele muzicale și de la fiecare gen oarecum am câte o melodie preferată. Adică gen, am una de la rock, una de la metal, adică metal pentru mine se împarte în două genuri. Thrash metal și black metal și hardcore și punch. Deci e ok. Nu știu, nu am o melodie preferată, am mai multe. Care este culoarea ta preferată? La ce seriale te-ai uitat? Da, fraților, adică vă înțeleg pe ăștia cu Teen Wolf, cu TVD sau cu orice altfel de serial. Dar eu nu mă uit la seriale, adică pur și simplu nu-mi risipesc timpul să mă uit la seriale. Efectiv mă uit la ceva care mă înveselește, anume anime-uri. Dar vă spun și ce fel de anime. Horror. Cum o cheamă pe prietena ta cea mai bună? Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. No thanks. Alex BMTE. Care a fost cel mai frumos moment din viața ta? Când ai descoperit talentul de a cânta? Eu cânt de la 3 ani. Vă gândiți, eu mare rocăriță pe la 3 ani, cântând Florin Salam și cu Nicolae Guță. Mi-e rușine cu mine. Îți place BFB? Robert, ce e aia? Nici el nu știe. Metallica. Metallica. Nirvana. Cuplesc pe Kurt. Mașina preferată. Ferrari. Petru Tenciu. Joci League of Legends? Dacă da, cu ce campion joci mai mult? Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. No thanks. Don't mind me. I'ma just grab my stuff and leave. Excuse me, please. Deci, acesta a fost videoclipul de astăzi. Eu sunt Aiflora și sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, subscribe. Puteți să mă găsiți pe pagina de Facebook, pe pagina de Instagram și pe Snapchat, evident. Pa!